vadă toți. Și dacă ne vede ce? Și acum ne vede. Numai pe noi nu ne aveam. Ce să facem, mă? Vezi că suntem urmăriți înaintea loc? Nici nu ne dă seama, bem chiar și ce mai zic, mă? Mă puneți leacă, dacă tot ați vei pune Păi ce s-a pus? Man, nu știi să cauți pe Nicolae Guț, Așa. îmi pune o muzică. Motor căutare. Torente. Torente mai pentru descărcare, sunt ca și prime. Păi și eu pe ce să bag? Pe dimensiuni? Pasă și tu acolo. Yahoo, apăși pe buton. Păi ce Yahoo, Baldoin, Yahoo! Ia stai, bă, dar de ce nu oprește asta, camera? Păi de unde se oprește? De aici.